Hristos. Am decis să particip pentru a arăta oamenilor de bună credință că se poate face politică altfel. Colegilor mei, oamenilor dragi, sutelor de mii de oameni onești și chinuiți din această țară. Și să știți, eu aș fi intrat în turul 2 și fără sprijinul acestor indivizi. Nu am nevoie de intermedierea unor politicieni corupți pentru a dialoga direct cu toți cetățenii, inclusiv cu simpatizanți ai Partidului Democrat și ai altor partide. Mă adresez tuturor cetățenilor.